Rezultatele de excepție nu vin peste noapte atunci când vrei să devii campion național. Asta se întâmplă și în cazul Adinei Vașcu, o tânără mehedințeancă care s-a întors weekendul trecut de la campionatul național de culturism și fitness cu două medalii de aur, dar și cu titlul de vicecampioană europeană. Campionatul Național de Culturism și Fitness s-a organizat anul acesta la Sibiu, iar sportiva de performanță din Drobeta, Turnu Severin, Adina Ivașcu, a adus din nou aurul acasă, dar a venit și cu titlul de vicecampioană europeană. Aceste rezultate de excepție sunt o mândrie pentru județul nostru. Am participat la Campionatul Național de Culturism și Fitness, a fost un weekend maraton. De fapt am intrat în competiție vineri, unde am ieșit campioană pe categoria Fit Models Master, urmând ca sâmbătă să obțin din nou titlul de campioană națională, de data aceasta la senioare, iar ziua a treia s-a încheiat cu participarea la Cupa Europeană, unde am ieșit vicecampioană. Adina participă la astfel de concursuri de 4 ani de zile, iar stilul ei de viață pe care îl are, dar și antrenamentele zilnice nu sunt la îndemâna oricui. Antrenamentele nu au fost foarte grele față de pregătirea, eu știu, anterioară sau pregătirile anterioare. În schimb, a fost ceva diferit, pentru că fiind o altă categorie a trebuit să diminuez masa musculară. Automat, antrenamentele au fost diferite, dieta a fost diferită și toate astea au dus la un rezultat bun. O viață sănătoasă într-un corp sănătos, acesta este motoul Adinei în fiecare zi, ci nu doar atunci când se pregătește pentru un concurs. Campioana noastră națională reușește zilnic, pe lângă sport, să aibă și o alimentație corectă, care este mai mult decât esențială nu doar pentru ea, ci și pentru întreaga familie.